nu mai plec din țara mea, măi la la la. Orice necaz aș avea, măi la la la. Nu mai plec din țara mea, măi la la la. Ei, hai, eu mă-nchita din cuptor. Ei, hai, și când doinile cu dor. Ei, hai, nicăieri n-o duci mai bine. Ei, hai, decât acasă la tine. Continuăm emisiunea La izvor de cânt și dor, stimați telespectatori. Daniel Rațiu, tânăr interpret al cântecului popular din Bistrița Năsăud, prezent în ediția de astăzi a emisiunii noastre. Ne-ai povestit, Daniel, că ești profesor de istorie la Bozieș. Aș vrea să te întreb dacă acolo, la Bozieș, ai găsit copii care să dorească să cânte, dacă nu au venit la tine, dacă... Ce zic copiii când te văd la televizor? Îți spun la școală. Da, îmi spun de fiecare dată și... Mai ales îmi cer autografe. Da? Da. Eu le spun că de fiecare dată le dau câte un autograf în momentul când... Le dai nota. Exact. Sunt copii minunați. Chiar anul trecut am avut o fată extraordinar de bună, Iulia Mesaroș. A fost în clasa 8-a. Acum este, dacă nu înșel, lucrează cu cineva de la Centrul Județean. Iar anul acesta am găsit, să zic așa, am descoperit un alt copil foarte talentat, o voce extraordinară. E la mine în clasă, ce drept, e cel mai bun. Ești dirigintele lui, deci. Cristinel Hociota și mă străduiesc să-l aduc și pe el pe drumul acesta, pe drumul cântecului. Sper să reușesc, că ar fi păcat să se piardă. Da, sunt copii talentați care se pierd pentru că nu-i cine să-i îndrume. Este foarte important ca și la școlile, mai ales la școlile acestea din mediul rural, să avem profesori de muzică. Nu prea sunt. Muzica este dată la câte un alt profesor de matematică sau de altă materie care trebuie să-și completeze catedra. Exact. Și atunci nu se ocupă, că nu se pricepe, nu se implică și așa. Este mare păcat. Am reușit să fac lucrul ăsta în tot așa în evenimentele pe care le desfășurăm de 1 decembrie, de 24 ianuarie. De dragobete, de sfârșit de an, chiar de 9 mai, depinde, încercăm să realizăm mici spectacole folclorice cu ce avem. Eu am acasă o stație, microfon, boxe și încerc... Faceți spectacole, și cred că lumea vine pentru că sunt dornici de... Și copiii cred că sunt cei mai încântați. Mai aș vrea să dedic piesele din această seară colegilor mei de la Școala Generală Bozie și Chiochiș, de asemenea elevilor mei, de asemenea clasei a 8-a, al cărei diriginte sunt. Și dacă vrei să mulțumești cuiva care te-a ajutat, să zic, la acest album, poți să o faci acum, unor oameni care au fost alături de tine. În primul rând, părinții mei, pentru că asta e, vrem, nu vrem, părinții sunt principalii sponsor și principalii susținători. Mai departe, au fost și pe care i-am menționat, cei de la care am cules cântecele, cei cu care am imprimat. Bunicilor mei, din păcate, nu mai sunt. Mai e doar bunica din partea tatei. Ceilalți, oricum, au un loc special în inima mea și le mulțumesc. Sunt mereu alături de mine prin acest costum. Unchilor mei, de la Dumbrăvița, de la Spermezeu, de la Sita, de pe toată Valea Țibleșului, consătenilor mei, dacă ne urmăresc. Pentru toți cei pe care i-am amintit, dar și pentru telespectatorii noștri, să urmărim în continuare încă câteva filmări realizate aici cu Daniel Rațiu. Gânată-n vânt, cât e floris pe pământ, cât e floris pe pământ, măi mama mea. Frunzele gânată-n vânt, cât e floris pe pământ, cât e floris pe pământ, măi mama mea. Toate mândre nu pot spune și multe-s de lea curbune, mama mea. Eu cred că pe sub soare, mama-i cea mai scumpă floare, mama-i cea mai scumpă floare, mama mea. Da, eu cred că pe sub soare, mama-i cea mai scumpă floare, mama-i cea mai scumpă floare, mama mea. Ia-ți dă viață
acasă și te crește și de răle te ferește, mama mea. Când ești mic te poartă în brață, crești mare îți dă povață, crești mare îți dă povață, mama mea. Când ești mic te poartă în brață, crești mare îți dă povață, crești mare îți dă povață, mama mea. De te ajunge ceva rău, vine la năcazul tău, măi, mama mea. Vorbe bune ca mama, nu-ți mai spune nimenea, nu-ți mai spune nimenea, măi, mama mea. Vorbe bune ca mama, nu-ți mai spune nimenea, nu-ți mai spune nimenea, măi, mama mea. Ele vin de la inimă și vor și durerea lină, mama mea. Dar tu nu uita, copile, că și ție vremea-ți vine, că și ție vremea-ți vine, la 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 la. Dar tu nu uita, copile, că și ție vremea-ți vine, că și ție vremea-ți vine, la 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 la. Atunci când îmbătrânești, la tine trage nădejde, mama mea. Atunci când îmbătrânești, la tine trage nădejde, mama mea. Sat, măi, că de mic l-am învățat, măi, mândru-i jocul de la sat, că de mic l-am învățat, la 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 la. Mândru-i jocul românesc, n-am să-l uit cât eu trăiesc, n-am să-l uit cât eu trăiesc, la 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 la. Joc duminica, măi, în sat prin năiulița, măi, vișor cupă un rotat și brâu păcișor lăsat și brâu păcișor.